Și părtași obiceiurilor și următori scaunelor apostolilor fiind, lucrare ai aflat de Dumnezeu insuflate spre suirea privirii la cele înalte. Pentru aceasta, cuvântul adevărului drept învățând și cu credința răbdând până la sânge, sfințite mucenice autonom, roagă-te lui Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Sfinte mucenice autonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind luminat pururea cu lumină dumnezeiască ierarhe, izbăvește-mă de întunericul păcatelor, ca să laud astăzi luminatul tău praznic. Sfinte mucenice autonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Făcându-te arhiereu, ca un râvnitor al apostolului Pavel, ai înconjurat toată lumea, propovăduind mântuirea tuturor și surpând capiștile idolilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Fiindu-ți întărit sufletul pe piatra credinței, ai pătimit ucidere cu pietre și cu bucurie către viața cea neveștejită te-ai mutat, Sfinte mucenice autonom! Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Născut ai mai presus de cuvânt, pe cel născut mai înainte de veci din Tatăl, Maică neispitită de nuntă, pe acela roagă-L pentru noi, cei ce te lăudăm pe tine cu dreaptă credință. Sfinte mucenice autonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Gonirile tale și împroșcările cu pietre și îmboldirile și vărsările sânguirilor, ca o gârlă, legăturile, închisorile și moartea ta laud, mucenice ierarhe autonom. Sfinte mucenice autonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Surpând nelegiuirea cu mergerea ta de bunăvoie spre patimă, ți-ai luminat podoaba arhieriei cu picăturile sânguirilor tale, mucenice, și împărățești împreună cu Hristos, împăratul viacurilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Vitejiile tale, cele care le-ai făcut asupra celor ce te prigoneau, nesuferindu-le potrivnicul dreptilor fericite, tot felul de supărări ți-a scornit ție, iar tu cu arma crucii l-ai omorât. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Mai sfântă decât îngerii și mai desfătată decât cerurile născătoare de Dumnezeu, aflându-te pe tine, cel ce pe sfinți se odihnește, fiind neîncăput din fire, întru tine încape și pe mine mă mântuiește. Întăritu s-a inima mea întru Domnul, cel ce dă rugăciune celui ce se roagă, că arcul puternicilor a slăbit și cei slabi s-au încins cu putere. Sfinte mucenice autonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind legat de dragostea lui Hristos, Părinte, dezlegi pe cei legați de înșelăciune cu împletirile cuvintelor tale și îi pironești de dragostea vieții cele adevărate. Sfinte mucenice autonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind doctor priceput, fericite mucenice, pe cei otrăviți cu otrava de șertăciunii idolilor, îi îndulcești cu cuvintele credinței prea înțelepte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Podoaba mucenicilor, frumusețea arhiereilor, întărirea bisericii și întrarmarea credincioșilor, să fie cinstit minunatul mucenic autonom. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, către noianul îndurărilor tale, ceea ce ai născut viața lumii năzuiesc prea curată, eu, cel omorât de păcate, prin rugăciunile tale, miluiește-mă, Stăpână. Sfinte mucenice autonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca soarele ai răsărit întăria bisericii și cu razele nevoințelor și cu minunile tale, mucenice, luminezi pe credincioși, risipind negura demonilor, Sfinte mucenice autonom. Sfinte mucenice autonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. De Duhul cel preasfânt fiind luminat, s-a arătat limba ta ca un condei bine scriitor, însemnând legea lui Hristos pe lespezile inimilor celor binecredincioși, Sfinte autonom. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh!
Duhul cel Preasfânt, aflându-te lăcaș curat și sălășluirea sa, te-a umplut de daruri dumnezeiești, sfințite mucenicea lui Hristos. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, răsar mie, Stăpână, raza milei tale, mie, celui ce sunt cuprins de-a pururea într-un tunericul greșelilor mele și mă îndreptează către lumina pocăinței preacurată, ca să te măresc pe tine cu credință. Sfinte mucenice Aftonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ocârmuit fiind de dumnezeiasca mână, fără primejdie, ai notat în noi anul înșelăciunii și ai ajuns la limanul cel lin al împărăției celei de sus, sfințite mucenice Aftonom. Sfinte mucenice Aftonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Împungându-ți-se coasta cu sulița, cugetătorile de Dumnezeu, ai închipuit patima lui Hristos și cu mulțimea pietrelor, fiind îngrămădit fericite, ai râvnit cu adevărat mucenicului celui din tâi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Prăznuind cinstită ziua săvârșirii tale, cu credință ne rugăm ție, ca unuia ce ai îndrăznire către Dumnezeu, pe acela neîncetalt roagă-L pentru noi, prea fericite. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Lupta păcatelor mele, celor multe, mă trage la adâncimea deznădăjduirii, Fecioară, ci, cu mâna Ta cea puternică, scoate-mă și mă miluiește, ca să Te laud pe Tine, prea lăudată. Viforul gândurilor, apucându-mă, într-o adâncul greșelilor celor nemăsurate mă trage, ci Tu, o cărmuitorule bune, mai înainte apucând, îndreptează-mă ca pe prorocul și mă mântuiește. Trupul Tău cu postiri topindu-ți, cu neadormite rugăciuni, pe Făcătorul ai rugat pentru păcatul Tău, ca să iei iertare desăvârșită și ai luat iertare calea pocăinței arătând. Sfinte mucenice Aftonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind aruncat în topitoarea chinurilor, Te-ai arătat mai curat decât aurul sfinte, luminându-ne pe noi cu luminile minunilor Tale. Sfinte mucenice Aftonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cei ce se închinau pietrelor, cu pietre împroșcându-te către Hristos, piatra vieții, după dorința Ta, Te-au mutat fericite. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Gonirile Tale s-au arătat izgoniri demonilor, cugetătorile de Dumnezeu, și râurile sângiuirilor Tale au stins cuptorul necredinței. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, Cel ce Te-ai sălășluit în pântecele Fecioarei și-a arătat-o mai desfătată decât cerurile, bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri. Sfinte mucenice Aftonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cinstitul Tău sânge, care s-a vărsat pentru noi, pământul a primit, iar cerurile au primit sufletul Tău suindu-l la mărire, pe care cetele îngerilor și duhurile tuturor drepților cu bucurie l-au întâmpinat. Sfinte mucenice Aftonom! Sfinte mucenice Aftonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pâraele sudorilor Tale, mucenice, au stins focul celor necredincioși, iar râurile minunilor Tale cuvioase, Aftonom, au uscat marea patimilor noastre, a celor ce cu credință Te lăudăm fericite întru toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Mergând pretutindenea, ai propovăduit numele lui Hristos, capiștile înșelăciunii le-ai surpat, pe cei din întunericul necunoștinței i-ai luminat, Părinte, și bisericii ziditorului Tău l-ai alcătuit. Pe acela îl preanălțăm întru toți vecii. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Pământ sfânt în care s-a sălășluit Hristos, piatra vieții, ușă a luminii cele înțelegătoare, munte cu adevărat netăiat, raiul măririi și sfeșnic de aur, mai înainte ai fost numită prea curată Fecioară, pururea binecuvântată.
să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Pământul și toate cele ce sunt pe el, mările și toate izvoarele, cerurile cerurilor, lumina și întunericul, gerul și zăduful, fiii oamenilor și preoții, binecuvântați pe Domnul și îl preanălțați pe el întru toți vecii. Sfinte mucenice Aftonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. De cel după care dorea încă în trup fiind Sfântul Aftonom, apropiindu-te acum după moarte, aievea privești pe Hristos, lumina cea neînserată. Sfinte mucenice Aftonom, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Săvârșindu-ți călătoria și păzindu-ți credința, ai primit cununa ostenelilor, roagă-te dar neîncetat pentru noi Mântuitorului, sfințite mucenice lui Hristos. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, lumina vieții celei neînserate ți-a răsărit ție fericite, pentru că ai săvârșit pe pământ fapte bune, vrednicule de lumină, și acum te veselești în ceruri cu Hristos. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Fiind nădejde și părtinitoare credincioșilor, te rugăm, miluiește-ne de patimi și de tot felul de supărări, pe noi, care pururea te mărturisim pe tine, preacurată, născătoare de Dumnezeu. Făcuta tărie cu brațul său, pentru că a surpat pe cei puternici de pe scaune și a înălțat pe cei smeriți, Dumnezeului Israel, întru care ne-a cercetat pe noi, răsăritul cel din înălțime, și ne-a îndreptat pe calea păcii. Îndoită cunună a nestricăciunii, ți-a dăruit ție Hristos, prea fericite, ca unui nevoitor și ca unui cinstit, Sfânt Ierarhe Aftonom, căci cu aceasta a adus jertfă fără de sânge, iar cu mucenicia, cu adevărat, ai râvnit dumnezeieștii lui patimi. Pentru aceea te-ai învrednicit de fericirea lui cea neveștejită. Iuda mărește și David întărește, Adame înnoiește-te și Levi veselește-te, că din voi s-a născut mie Hristos. Încordează-ți canonul, scriitorile de cântări și spune, cine este Fecioara care s-a născut? Este Maica lui Hristos Dumnezeu, hrănitoarea vieții noastre. Pentru rugăciunile Sfântului Mucenic Aftonom, Doamne, Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.